Ascultătorii care au fost cu noi în emisiunea trecută își amintesc că vă împărtășeam unul din motivele care m-a determinat pe mine să analizez mai atent viața creștină ortodoxă. Și m-am oprit asupra unei cugetări a preotului și scriitorului Nicolae Steinhardt, în care făcea următoarea observație. Doar că însușirea de fii ai lui Avraam și ai femei libere, de primitori ai mesajului divin, de împuterniciți ai răspândirii cuvântului dumnezeiesc, nu este suficientă pentru a scuza abaterile grave și a chezășui impunitatea după săvârșirea fără de legilor strigătoare la cer. A chezășui impunitatea înseamnă a fi scutit de pedeapsă. Zadarnice ajung atunci invocarea ascendenților iluștri și titlurilor mărețe. Însemnătate și realitate au numai faptele, roadele și trăirea. În limbaj pur pragmatic, Domnul grăiește: după roadele lor îi veți cunoaște. Oare culeg oamenii struguri din spini sau smochine din mărăcini? Așa că orice pom bun face roade bune, iar pomul rău face roade rele. Iar orice pom care nu face roade bune se taie și se aruncă în foc. Preotul ni se prezintă aici puțin contrariat față de constatarea făcută. Și tocmai asta mi-a atras și mie atenția asupra acestei cugetări a Sfinției sale. Păi aproape 90% din populația țării noastre se recomandă ca fiind creștini ortodoxi. Astfel că ori pe unde mergi și oriunde ajungi, prin piață, pe la tribunale, prin taverne, prin pușcării și pretutindeni aiurea, pe oricine întâlnești în locurile acestea și îl întrebi, îți va spune că este creștin sau că are credință ortodoxă. Ba încă, vorba românului, ferească-te sfântul să îndrăznești să-l contrazici și să-i spui că n-ar fi așa. Iar dacă încerci să-i spui ceva și din scriptură, țin-te bine și fii pregătit să te binecuvânteze, a binecuvânta în ghilimele, cu glas tare în numele Domnului, de nu te mai spală nici 10 fluvii ca Dunărea. Lui se-i spui despre pomeni la morți, despre cele 27 de vămi, de puparea de oase ale moaștelor, aprinderea de lumânări și despre 1001 de alte ritualuri ortodoxe care, bineînțeles, nu au de-a face nimic cu Scriptura. Căci de îndată ce pomenești numele Sfintei Scripturi, sau o spusă oarecare a Scripturii, te-a și clasificat imediat ca eretic. Dar care să fie atunci temeiurile pe care își îndreptățește el sau ea calitatea de creștin ortodox? Aceștia se socotesc ortodoxi numai prin aceea că, așa cum arată preotul Steinhardt, sunt partizani ai unor învățături celebre moștenite de la ascendenții luștri. Dar, așa cum arată autorul cugetării de mai sus, când vine vorba despre trăirea lor practică în viața de zi cu zi, nu le pasă deloc să trăiască în sfințenie, ci să vârșesc ceea ce sfinția sa spune prin cuvinte ca, fără de legi, strigătoare la cer. Să luăm aminte la ce spune preotul aici despre acest tip de oameni. Ne arată că degeaba se mândresc ei cu numele de ortodoxi. Asta nu le folosește la nimic. Realitate, spune preotul, au numai faptele, roadele, trăirea, nu nașterea din părinți ortodoxi, nici atât botezul pe când erai un prunc neștiutor la sânul mamei. Și ca să dovedească mai bine adevărul acesta, preotul Steinhardt repetă întrebarea retorică a lui Isus din Matei capitolul 7 la versetul 16, adică,
culeg oamenii struguri din spini sau smochine din mărăcini? Starea asta de lucruri m-a determinat și pe mine să analizez cazul puțin mai îndeaproape. Preotul ortodox Nicolae Steinhardt vorbește aici despre fapte, roade și trăire. Acum, dacă ar fi vorba numai despre spusele unui om, fie el chiar și preot ortodox, am putea să nu ne sinchisim prea mult. Căci, la judecata de apoi, nu vom fi judecați după spusele lui, ci vom fi judecați după cuvântul lui Isus, așa citim la Evanghelia după Ioan, la capitolul 12, la versetul 48. Și problema este că același lucru îl spune și Mântuitorul Isus Hristos. Și el întreabă, culeg oamenii struguri din spini sau smochine din mărăcini? Atunci, lucrurile iau o absolut cu totul și cu totul altă întorsătură. Isus, deci, întreabă retoric, el întreabă aici dacă poate cineva să culeagă struguri dintre niște spini după câmp sau să culeagă smochine dintr-o tufă de mărăcini. Constatarea aceasta, făcută de preotul Steinhardt, care este întemeiată pe învățătura lui Isus, m-a determinat să iau lucrurile cât se poate de serios și să stabilesc, măcar pentru mine, în ce fel pot să produc faptele, roadele și trăirea de creștin ortodox. Și pentru că sunt creștin ortodox, adică creștin după Evanghelie sau după Scriptură, am aflat din Cartea Evrei, la capitolul 11, că este vorba despre credință. Iar în Dicționarul de Teologie Ortodoxă am aflat despre asta, am vorbit în emisiunea precedentă despre credință, că primul efect și cel mai mare este îl trece pe om într-o altă ordine de existență. Să vorbim puțin despre altă ordine de existență, am vorbit mai mult în emisiunea precedentă, acum amintim întreagăt că se spune printre noi despre câte cineva care face fapte rele ieșite din comun că ăsta e neom. Și îi se zice așa deoarece are comportări cu totul în afara unui om normal. Ei bine, dacă vrem să vorbim acum despre un om care face fapte pozitive, uimitor de frumoase, neobișnuit de bune, ieșit din normalul pe care îl cunoaștem noi, putem să-i zicem neom, dar în sensul pozitiv. Sau, dacă vreți, îl putem numi de-a dreptul extraterestru. Și să știți, chiar așa și este. Un creștin care este, nu care se numește, ci care este ortodox, unul ca acesta trăiește ca și Isus. Căci, așa cum citim la 1-a epistolă a lui Ioan, la capitolul 2, la versetul 6, cine zice că este în Isus, acela dator este să trăiască și el cum a trăit Isus. Adică să iubească așa cum a iubit Isus, să vorbească așa cum a vorbit Isus și mai ales să asculte de Dumnezeu așa cum a ascultat Isus. Ei bine, într-o lume unde fiecare aleargă după interesele lui, într-o lume unde se înjură, se dă celui rău toată ziulica de dimineața până seara, unde se fură, se minte, se ia la bătaie, își înșală partenerul de căsătorie, se îmbată, se fac o mie și una de tot felul de blestemății. Ce poți să spui despre un om care se poartă ca Isus? Nu poți să spui decât că este ca unul picat din Marte printre noi, un extraterestru. Ei bine, aflați că asta ne spune nouă preotul profesor dr. Ion Bria, că face credința dintr-un creștin ortodox. Așa am citit în Dicționarul de Teologie Ortodoxă.
Acela nu este dicționarul de teologie protestantă, ci teologie ortodoxă. Dicționarul acesta s-a publicat cu binecuvântarea celei mai înalte autorități a Bisericii Ortodoxe Române, Preafericitul Teoctist, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, și a fost publicat nu la orice editură apărută peste noapte, ci la editura Institutului Biblic și de Misiune al Bisericii Ortodoxe Române și nu cu foarte mult timp în urmă, ci la anul 1994. Acolo nu ni se spun lucrurile acestea la adresa protestanților, ci sunt adresate exclusiv ortodoxilor. Să nu uităm lucrul acesta. Asta este credința autentic ortodoxă. Cine nu este așa, adică să pară ca un extraterestru, să-și schimbe fie credința, fie numele de ortodox. Iar cine trăiește în felul acesta, nu ne pasă cum se numește. Acela este ortodox chiar dacă nu se numește ortodox. Nimeni nu poate trăi credința lui Isus dacă nu-l are în el pe Isus în care a crezut. Dacă nimeni nu poate culege struguri din spini, atunci nici invers nu va fi, adică nimeni nu poate culege spini dintr-o viță de vie. Și dacă nimeni nu poate culege smochine din mărăcini, nici invers nu merge, adică să culegi mărăcini dintr-un smochin. Asta este legea vieții și așa stau lucrurile și în domeniul duhovnicesc. Numai Iisus prezent în cineva poate să producă roade, fapte și trăire de ortodox. Dacă cineva umblă cum a umblat Iisus, iubește cum a iubit Iisus, vorbește cum a vorbit Iisus și mai ales ascultă de porunca Tatălui din ceruri așa cum a ascultat Iisus, fără să se numească ortodox, cine ar putea spune că omul acesta nu este creștin? Poate să nu-ți placă să-l numești ortodox, dar pe Iisus îl are pentru că faptele, roadele și trăirea sunt ale lui Iisus, sunt produse de Iisus și se văd în afară incontestabil. Și încă ceva, să nu ne fie cu supărare, cerul nu este compartimentat. În cer merg toți aceia care au oferit lui Iisus un loc în viața lor și în care, în viața cărora s-au văzut faptele, roadele și trăirea lui Iisus. Și pentru că veni vorba, vrem să mai știm ceva? Cuvântul ortodox nu există nicăieri în Scriptură. Înțelegeți dumneavoastră? Scriptura are aproape 1400 de pagini, dar nicăieri n-o să găsiți niciodată cuvântul ortodox. Iar marele preot, profesor, doctor și decan al cele mai renumite universități de la Oxford, The Most Reverend Metropolitan of England, pe nume Callistus Ware, se referă la biserică nu ca ortodoxă, ci o numește Biserica Creștină. Și știe prea bine în la preasfinția sa ce zice și ce face. Acum, privind foarte dezamăgit la tabloul ortodoxiei zilelor noastre, preotul Steinhardt a tras concluzia că amintirea numelor celebre ale ortodoxiei, înfumurarea de care sunt cuprinși aceia care se mândresc numai cu faptul că ortodoxia e credința cea mai veche, asta nu califică pe nimeni ca fiind ortodox. Și arată sfinția sa că faptele, roadele și trăirea, acestea și numai acestea, pot califica pe cineva ca fiind ortodox.
După aceea, înțelegând noi că credința este aceea care produce în om faptele, roadele și trăirea, am început să cugetăm împreună în jurul a ceea ce este credința autentic creștină, folosindu-ne de definiția Dicționarului de Teologie Ortodoxă. Și în emisiunea precedentă am învățat că această credință ortodoxă trece pe om într-o altă ordine de existență, făcându-l să trăiască nu oricum, ci așa cum a trăit și Isus. Astăzi, cu voia și ajutorul lui Dumnezeu, cât și prin bunăvoința dumneavoastră a celora care v-ați luat timp să ascultați, vom învăța tot din acest manual că credința propovăduită de ortodoxie, citez acum ce se spune în Dicționarul de Teologie Ortodoxă, vine din propovăduire, din mărturia directă a celor ce au văzut cuvântul vieții. Ea nu se inventează. Dragii mei, notăm aici două trăsături deosebit de importante. Luăm aminte, prima dată, despre credință că vine din mărturia directă a celor ce au văzut cuvântul vieții. Și al doilea, credința nu se inventează. Dacă chiar suntem ortodoxi, dragii mei, să luăm aminte aici la definițiile dintr-o carte de referință a ortodoxiei contemporane, Dicționarul de Teologie Ortodoxă. Preotul profesor dr. Ion Bria ne face cunoscut aici că adevărata credință ortodoxă este aceea care vine din mărturia directă a celor ce au văzut cuvântul vieții, nu aceea inventată de oameni. De ce? Pentru că, venind de la aceia care au văzut cuvântul vieții, poartă în ea germenele vieții, de viață divină, care transformă, de puterea care, așa cum spunea mai sus, metamorfozează pe cel care o primește. Iar asta în timp ce credința inventată de oameni este o credință la nivel intelectual care, fiind moartă, nu face nicio treabă, nu face nicio schimbare în omul care o mărturisește și el cu gura. Credința asta inventată de oameni este credința demonilor, așa cum citim la Iacov capitolul 2. Numai viața naște viață. Numai cuvântul vieții poate aduce la viață și poate să dea fapte, rodire și trăire creștină. Dacă vrei să-ți cunoști originea credinței tale, nu ai de făcut decât să te uiți în propria ta viață și să iei aminte dacă ești sau nu ești cu adevărat un alt om. Deosebirea dintre ceea ce ai fost mai înainte de a veni la credință și ceea ce ești acum când te declari creștin ortodox trebuie să fie tot atât de mare ca deosebirea dintre omida aceea lipicioasă care se târăște pe pământ și fluturele multicolor care zboară din floare în floare în bătaia razelor luminoase ale soarelui. Aici nu este vorba despre o părere a mea sau a unuia care nu are habar de ce este creștinismul. Nu așa. Aici ne vorbește o lucrare de referință a ortodoxiei contemporane, Dicționarul de Teologie Ortodoxă, iar preotul scriitor Steinhardt accentuează aceste mărturii în chip minunat. Spune sfinția sa că dacă nu ești un om nou, dovedind aceasta prin faptele, roadele și trăirea ta, tu ai credință, dar vai, ai o credință moartă care te poate însoți cel mai departe posibil până la groapă. Ba, poate intra cu tine chiar și în groapă, dar în niciun caz nu te poate duce mai departe,
căci fiind omenească, va putrezi împreună cu tine, cu omul care putrezește în pământ. Iar în timp ce ea putrezește împreună cu trupul tău de pământ, sufletul ți se duce la acela a cărui credință ai avut-o, la Satana, dacă ai avut credința lui. Căci, așa cum am arătat deja mai sus, și demonii cred, ba chiar se și sperie cumplit de Dumnezeu. Iar dacă ne uităm la românii noștri care se declară cu mândrie ortodoxi, care îl hulesc pe Dumnezeu cu atâta nerușinare, care îl înjură și batjocoresc numele prin glume deșănțate, parcă-ți vine să crezi că sunt mai răi decât dracii. Pentru că demonii îi știu frica lui Dumnezeu, dar oamenii aceștia apar ca și când ar fi mai curajoși decât demonii să se măsoare ei cu Dumnezeu. Și, culmea culmilor, când trec prin fața unei biserici, fac o cruce mare, uitând că numai adineauri l-au înjurat pe acela căruia, zic ei acum, îi se închină. Mai poți să-l numești ortodox pe un astfel de om? Nici nu știi ce să mai crezi despre situația unui astfel de om. Nu putem decât să ne rugăm bunului Dumnezeu pentru bieții noștri frați de națiune români. Citim apoi mai departe în definiția credinței din Dicționarul de Teologie Ortodoxă despre credința cea adevărată, că este, citez, o relație personală cu Dumnezeu. Înțelegem noi și elementul acesta prin care se verifică adevărata credință ortodoxă? Credința cea cu adevărat ortodoxă, așa cum o declară Sfânta Tradiție Ortodoxă, pune pe credincios într-o relație personală, individuală cu Dumnezeu. Aici, în afară de Iisus Hristos, nu mai e loc pentru niciun fel de intermediar, cum ar fi Maica Domnului, vreun sfânt, nașul sau oricare altă persoană din întreaga creațiune a lui Dumnezeu, fie în cer, fie pe pământ sau sub pământ. Ceea ce ne spune aici preotul profesor Ion Bria este o parafrazare a mărturiei Sfintei Scripturi de la epistola lui Pavel către Timotei, 1 Timotei, capitolul 2, versetul 5, care îl arată pe omul Iisus Hristos ca singurul mijlocitor între om și Dumnezeu. Cine se roagă oricărei alte persoane, fie chiar și unor ființe din cer, cine se roagă oricărei alte persoane în afară de Dumnezeul om Iisus Hristos, dovedește că nu are credința ortodoxă, pentru că credința ortodoxă este o relație personală cu Dumnezeu. Când a spus Iisus la Evanghelia după Ioan, capitolul 14, versetul 6, că nimeni nu vine la Tatăl meu decât prin mine, să știți, nici nu mai poate veni nimeni la Tatăl decât prin Iisus Hristos, nici atât prin Maica Domnului. Și în același timp, nimeni nu poate căpăta nimic de la Dumnezeul Tată decât dacă se roagă din nou prin Iisus Hristos. Aceasta este adevărata învățătură ortodoxă. Da, știu, când vine vorba despre ceea ce se vorbește și se practică în ortodoxie, nu este nici pe departe ceea ce citim în învățătura scrisă. Nu este deloc ceea ce am citit noi până acum. Dar ceea ce trebuie să cunoașteți dumneavoastră, prea cinstiți și iubiți ascultători ai acestei emisiuni, este că atât Sfânta Scriptură, cât și Sfânta Tradiție Ortodoxă ne arată clar și răspicat că, la judecată, vom fi întrebați nu despre cele ce a practicat ortodoxia, pentru că nu ortodoxia ne-a adus nouă mântuirea, ci despre cele ce am fost învățați în Cuvântul lui Dumnezeu și în Sfânta Tradiție, care de asemenea
ne aduce cuvântul lui Dumnezeu. Și chiar dacă între învățătura Sfintei Tradiții și trăirea practică a ei în Ortodoxie este o distanță ca de la cer la pământ, învățătura Sfintei Tradiții Ortodoxe este, în cea mai mare parte, curată și sfântă. Domnul Dumnezeu a îngrijit să ni se dea învățătura cea dreaptă, pentru că, la ziua judecății, vom fi judecați după cuvântul Lui, așa cum citim la Ioan 12:48. Iar învățătura ortodoxă, mai ales aceasta pe care vă aduc eu prin intermediul undelor de radio, cât și prin cărțile pe care le-am scris, este în ton cu învățătura Domnului și Mântuitorului Iisus Hristos. Vă rămâne totuși sfânta îndatorire de a verifica toate, absolut toate învățăturile pe care le auziți de la mine cu Sfânta Scriptură. Și când găsiți ceva învățături de ale mele contrare Sfintei Scripturi, lăsați-mi-le mie. Dumneavoastră, luați-le numai pe acelea care sunt potrivite cu Sfânta Scriptură.